M-a apucat că am intrat într-un centru de plasament când aveam 25 de ani și a fost foarte șocant să văd atunci situația unui centru cu copii foarte mici, până în 3 ani, și în care era foarte clar că nu primeau niciun fel de atenție și de afecțiune. Adică era atât de puțin personal care să aibă grijă de ei, oricâtă dăruire ar fi avut acei oameni, nu aveau cum să le asigure copiilor, să le răspundă tuturor nevoilor lor. Țin minte că era un băiețel care își înfigea degetele în mâna mea și încerca să mă tragă deoparte doar să stau cu el. N-avea nevoie de nimic altceva. N-avea nevoie să-i spun o poveste sau să mă joc în vreun fel. Avea nevoie doar de un adult care să-i fie aproape. Și mi-am dat seama, pentru că în trecut coordonasem un program de voluntariat, mi-am dat seama că oamenii vor să se implice dacă le spui cât să se implice și ce au de făcut, atât de simplu. Și așa a pornit Ajungem Mari, ca un program de voluntariat pe termen lung. Am zis că noi trebuie să fim acolo, avem fonduri, nu avem fonduri, trebuie să fie pe termen lung această relație creată cu acești copii, în așa fel încât acești copii să vadă altceva, să vadă că pot fi ascultați, că să-și descopere potențialul, să-i ajute cineva să creadă în ei. Am o întrebare de follow-up aici. A fost însă important să își deschidă porțile acel centru de plasament, corect? Cum ai reușit să-i convingi pe oamenii ăia că ar trebui de noi să pătină un om din exterior, să fii cu probabil o mână de voluntari la început, să faci ceva pentru copiii ăia? Acel centru, din fericire, s-a închis, dar în încercarea noastră de a colabora cu protecția copilului, lucrurile au stat diferit de la un județ la altul. Au fost direcții de protecție a copilului care ne-au răspuns într-o săptămână la apel, tocmai ca să demonstreze că ei pot să răspundă repede, și au fost direcții care au răspuns după 1 an și 2 luni, timp în care am tot încercat să reglementăm lucrurile în acest contract de colaborare. De multe ori se temeau că o să venim și o să vedem niște nereguli și o să vorbim în presă despre aceste nereguli, dar nu despre asta este vorba. Este vorba de a fi alături de acei copii și pe parcurs de a ajuta și de a-i susține pe angajații centrelor să-i ajute cât de mult pot și cât mai eficient pe copii. Eugen, tine cum a început? Eu mulțumesc întâi pentru invitație. La mulți ani! Da, mulțumesc. Acum află și Facebook-ul. O să fie plin de mesaje după ce mi-ați copt-o. O poveste similară. Se pare că și tu și Arina și ceilalți reacționează la o incapacitate de fapt a statului de a gestiona aceste probleme și iată că se nasc niște proiecte și niște lucruri inovative care se pare că sunt, de fapt, nu numai în România, sunt foarte multe alte state cu care se confruntă cu probleme similare și poate, de ce nu, de aici să se nască o soluție sau o cale pe care să-l urmeze. Asta intenționăm, de fapt, și noi să facem cu ambulanța asta pentru momente, să rezolvăm aceste disfuncționalități în cadrul comunităților locale, în relație și cu statul, pentru că nu sunt doar în România, sunt tot în blocul acesta estic european și nu numai. Și sigur, suntem toți considerați niște apucați cu ce ne-a apucat. Chiar suntem niște apucați. Pentru că noi am văzut acolo o oportunitate unde poate ceilalți n-au avut, nu că nu ar fi văzut-o, dar n-au avut curajul, n-au avut poate capacitatea să vadă că nu ne consideră sau nu mă consider atât de special. Am avut o șansă să ajung în mediul ăsta și să reușesc să fac ceea ce fac astăzi împreună cu alți 400 de oameni ca mine, care toți credem la fel. Sunt voluntarii noștri care au... 400? Da, creștem pe zi ce trece, nu suntem foarte mulți deocamdată, dar vrem ca fiecare român din țara asta să pună mâna la un moment dat, să poată să bată cu introșintrile, să
să ajute la salvarea acestui uite, moment. pentru că de la Arina am auzit despre primul copilaș care a venit spre ea și a apucat-o de mână și și-a dat seama că în felul ăsta e reală problema asta, nu e doar ceva despre care citești în ziare sau într-o carte. Vreau să te întreb pe tine care a fost primul monument cu care te-ai întâlnit? De unde ai început? Care a fost primul pacient al ambulanței? Povestea începe un pic mai devreme, cum am zis și în filmuleț. Eu am început să salvez niște care acum iată că fac obiectul unui dosar UNESCO de clasare. Sper să avem șanse să o introducem pe lista tentativă, pe lista patrimoniului mondial și umblând prin sate, văzând că dispar și că foarte mulți, era o vreme când tirurile duceau aceste obiecte peste graniță, eu veneam cu o bicicletă pe portbagaj în sens opus, încercând să salvez un obiect, două. Și toți banii mei de buzunar se duceau, veneam, abia așteptam weekendul să vină să merg să mai iau ceva să salvez. Erau situații în care mă duceam într-un sat și mă cocoțam în cel mai înalt punct ca să văd de unde iese fum, pentru că oamenii pur și simplu ardeau aceste obiecte, le puneau pe foc, erau sigur pline de cari, de moli, dar aveau valoare, nu-și dădeau seama. După Revoluție erau situații destul de ciudate în care oamenii credeau acum brusc, deschizându-se spre Europa, că lucrurile trecutului rămân ale trecutului, sunt vechituri și nu au valoare. Și atunci le-au aruncat și le-au dat foc pur și simplu. Și eu fugeam repede să mai salvez ceva din foc. Așa am început să salvez o parte din patrimoniu și după aia a fost doar un mic pas până la a salva și monumente. Și m-am întors, lucram în București și am zis trebuie să mă întorc acasă, nu mai pot să stau în București. Aveam și un muzeu, o colecție deja. Și mi-am dat seama că ajungând de acolo pot să mișc lucrurile și să salvez patrimoniul. Am salvat întâi, sigur, lucruri apropiate, în sat, o casă, după aia ne-am extins și în alte sate și iată acum la nivel național și sperăm și internațional la un moment dat. Ana, oamenii ăștia zic că sunt 400 de voluntari puțin și la tine, Arina, câți voluntari aveți acum? În prezent sunt 1400, cam așa e echipa în mod constant. Sunt peste 1300 de voluntari începând din 2016, de când am extins național în 25 de județe. Proiectul a început în 2014. Wow. I-ați ales pe numărul de voluntari? Nu, noi nu atât de mult pe cantitativ cât pe calitativ. Cred că ce reușesc și Eugen și Arina este să trezească spiritul ăla din noi și astfel cred că în curând o să fim din ce în ce mai mulți, știi? Sunt curioasă cum, de exemplu, la Ajungem Mari, rețeaua de voluntari, cum lucrează, cum funcționează, pentru că ne spuneai că sunt câțiva oameni, sau depinde ce numim câțiva, care sunt acolo deja de mulți ani. Sunt angrenați în povestea asta ca la o misiune pe termen lung. Da. Ce le faceți? Cum îi convingeți? Noi suntem foarte mândri de ei de la început, de când își asumă această responsabilitate de a voluntaria pentru 8 luni, că durează un modul de voluntariat. 8 luni cu prelungire de până la 12 luni, ca să fie pe durata unui an școlar. Și e o responsabilitate, pentru că înseamnă că de când au semnat contractul, în fiecare sâmbătă, de la ora 10, dacă așa au agreat programul, sunt la centru, copiii îi așteaptă, ca în Micul Prinț, când dacă știu că vii de la ora 4, de la ora 3 o să încep să fiu fericită, zicea vulpea Micului Prinț. Și înțeleg voluntarii de la început că trebuie să-și asume și că e o misiune serioasă, și e o misiune frumoasă și e o misiune grea, pentru că lucrează cu copii cu traumă. Și ce-i convinge, nu știu, poate poveștile pe care le aud de la noi prima oară când îi cunosc, pe parcurs când văd mici rezultate, îi motivează mai tare să le rămână alături și noi, scopul nostru este să-i ajutăm, să-i sprijinim pe voluntari pe parcursul anului, încât să rămână pentru cât mai mult timp, să rămână 3, 4, 5 ani. Evident că la un moment dat unii voluntari părăsesc programul pentru că apar diferite alte lucruri în viețile lor și își dau seama că nu mai e momentul să dăruiască, nu mai au energia sau nu mai au timpul sau pleacă din țară. Au fost foarte mulți voluntari care s-au mutat din țară, din păcate.
Și atunci noi le respectăm această decizie și copiii înțeleg atunci când primesc de la ei, de la voluntarii care pleacă, primesc, nu știu, apreciere și vorbesc deschis despre faptul că nu vor continua. La voi cum funcționează, gen, cum ții legătura cu oamenii ăștia și mai ales sunt foarte curioasă. Cum îi învățați să bată cuie și voi ăștia cum poate suna ridicol și superficial ce întreb acum, dar nu știu, după mine dacă mă pui mâine să fac asta... Să știi că sunt foarte mândru de fetele mele care bat cuie uneori mai bine decât băieții. Și bine, nu s-a întâmplat așa de pe o zi pe alta. Să știi că am început să lucrăm pe școli de vară de acum 6 ani. Ceea ce mă bucură cel mai mult este că acum foștii studenți de anul 1 și 2 sunt tineri arhitecți care au început să preia și să coordoneze această ambulanță pentru monumente. Și eu în glumă tot timpul le spun că visul meu să plec undeva la Miami într-o piscină să beau un cocktail și să merg ambulanță. Evident că nu-mi doresc asta și nici nu o să ajung vreodată să fac. E clar mai bine la bătut cu el. Da. Dar asta e o fericire foarte mare să-i văd că se implică și că învață și pe alții pe acolo, pe acoperiș. Deci primul rând trebuie să treci peste acea teamă. Mulți când vin la început au un pic de teamă sus pe schelă, dar se obișnuiesc destul de repede și transmit și altora. Au ajuns să facă ei protecția muncii, să învețe pe alții. E formidabil să vezi fete care bat șindrile pe colțuri mai bine uneori decât meșterii. Trebuie să spun asta, pentru că sunt mult mai atenți, mult mai responsabili. Dar bun, povesteai de niște școli de vară, aș vrea adică nu neapărat să insist pe asta, dar încerc să-mi dau seama care e procesul, adică dați un anunț și, sau cum se întâmplă să vină oamenii spre voi, aud unii de la ceilalți și după aceea îi puneți la o altă școală de vară și puneți la muncă, sau cum funcționează mai precis? Undeva la început anului lansăm toate intervențiile ambulanțelor și invităm voluntarii să vină. Evident că 80-90% dintre ei sunt cei vechi care își doresc să revină, să învețe o altă etapă, să învețe o altă tehnică, să plimbă de la o intervenție la alta și se ocupă foarte repede locurile. Adică sunt aproape aceiași oameni. Sigur, noi creștem de la an la an. În general sunt studenți de la arhitectură, istorie, arheologie, inginerie. Deci vin deja cu un background destul de... și mulți consideră că o formare profesională de lungă durată, ceea ce școala nu le oferă pe partea practică universității. Uite că mi-ai ridicat o minge la filă, sau de fapt să-ți arunc eu ție una. Cum e cu reîntoarcerea celor din arhitectură la materialitate, ca să zic așa, să pună mâna din nou pe un lemn, să lucreze cu lemnul, să lucreze cu stuful, să lucreze cu lutul, care sunt experiențe pe care voi le aduceți ca noi dimensiuni în formarea tinerilor arhitecți din țară. Sigur, intenționăm să facem din fiecare meșter un arhitect și din fiecare arhitect un meșter, ceea ce sigur că e aproape imposibil, dar fără să cunoști aceste tehnici nu iese obiectul de arhitectură de calitate. Când vezi o construcție, să știi că acolo au contribuit, nu e doar un arhitect care a proiectat ceva, și un meșter, și un beneficiar, poate și o bancă care... Deci toți contribuie la această calitatea clădirii. Și fără să cunoști aceste detalii, acest meșteșug, tu ca proiectant nu știi ce să le ceri acelor meșteri, nu știi ce e posibil, ce e imposibil, ce te costă, ce nu te costă. Și înțelegând aceste lucruri, funcționează foarte bine să vezi oameni tineri arhitecți care coordonează un șantier atât de relaxat și se întâmplă să iasă chiar bine lucrarea respectivă. Ori și eu am trecut, din păcate, prin facultate și nu știam pe ce să-mi pun mâna când am ieșit. Nu puteam pur și simplu să negociez cu meșterii, că nu eram realist. Da, aici aș insista eu cu bucata cealaltă, lutul, probabil tehnicile vechi sau tradiționale pe care le folosiți, dar tehnologia ajută în vreun fel? În toată povestea asta e diferit față de acum, nu știu, 100 de ani? Ce faceți voi? Vă poate ajuta tehnologia să scalați în vreun fel? Da, eu spun tot timpul că trebuie să învățăm, să fim up-to-date, să fim la curent cu noile tehnologii, tocmai ca să avem motivație să nu le folosim. Pentru că e foarte greu de intuit cum funcționează în timp această compatibilitate între materia nouă și substanța nouă și cea istorică. În 100-200 de ani s-ar putea să degradeze. Și atunci suntem foarte precauți. Sigur că trebuie să găsim noi tehnologii,
dar le folosim cu precauție, preferăm să mergem pe tehnologia tradițională acolo unde putem, pentru că are și o componentă de învățare, de cunoaștere. Se pierd aceste informații, meșteșugurile care au venit la noi până în zilele noastre, de fapt sunt foarte valoroase pentru că ele au trecut printr-un filtru de calitate și de, să spunem, de folosirea lor, deci sunt foarte utile. A fost societăți timp de sute de ani și atunci noi învățăm foarte multe lucruri despre lemn, despre materie în general, cum funcționează. Și asta nu vrem să pierdem. Deci cunoașterea făcând hands-on training este o noțiune must în patrimoniu. Ok, aș spune că și în interacțiunile umane, iar apoi cum îi formați pe voluntari? Pentru că și monumentele au, desigur, sufletul lor și nevoie de răbdare și de atenție și de formarea omului care încearcă să le recondiționeze sau să le redea o viață. Îmi imaginez că e mai complicat și mai dificil pentru omuleți, nu? Până la urmă vorbim despre oameni și vorbim despre prezența lor în viața câte unui copil și nu mi imaginez că e ușor de dus nici pentru unul, nici pentru celălalt. Nu, avem grijă de voluntari, să le spunem de la început ce înseamnă lucruri cu copii instituționalizați și cu copii cu traumă. Facem un training inițial care dura 8 ore în mod normal, înainte de pandemie. Era un training fizic și care conținea nu numai informații și foarte multe exemple, dar conținea și foarte multe jocuri ca ei să aibă la îndemână metodele atunci când vor merge să-i cunoască pe copii. Acum ne-am mutat în online. Am împărțit trainingul și ce facem însă, le oferim voluntarilor training pe parcurs despre traumă, despre emoțiile copiilor, despre atașament, despre modalități de lucru interactive, despre modalități de lucru online acum, despre ce faci, cum gestionezi comportamentul dificil al unor copii, despre cum ai grijă de tine și aici facem și câteva grupuri de suport pentru voluntari și avem psihologi, consilieri pentru voluntari care discută cu ei atunci când întâmpină situații mai delicate și au nevoie de un pic de îndrumare. S-a întâmplat vreodată să existe despărțiri care să afecteze vreunul dintre voluntari, nu știu, sau vreunul dintre copii, pentru că povesteam mai devreme despre mulți voluntari care au plecat, care s-au mutat din România, o întâmplare pe care cred că o trăim cu toții. Pleacă lumea pe capet. Ce se întâmplă cu copiii aceia? Au sentimentul ăsta că sunt parte dintr-o comunitate mai largă, că au, dar e clar că, deși poate rațional înțeleg explicațiile voluntarului, voi pleca, e clar că emoțional o să-i simtă lipsa și de multe ori continuă să discute. Cred că în Canada se mutase o voluntară și de fapt când venea în țară mergea iar la copii și ieșeau în oraș și aveau momentele lor, pentru că relația fusese destul de apropiată. Pe de altă parte sunt și relații care nu numai că nu s-au rupt, dar au fost voluntari care au luat copii în plasament sau au adoptat copii și asta se poate întâmpla atât timp cât se creează o relație de atașament. Voluntarul devine persoană de atașament pentru copil, copilul poate să meargă să locuiască, să face o anchetă la DGASPC și copilul poate să meargă să locuiască în această familie. DGASPC-ul cum resimte genul ăsta de intervenție? Pentru că îmi spuneai, ok, unii sunt mai deschiși, alții, iau un pic mai mult să răspundă. A ajutat faptul că în ani au apărut situații de genul acesta, adică în momente în care deja munca voastră se vedea la un cu totul alt nivel, v-a ușurat intervenția, v-au prins mai multă încredere în voi? E clar că au prins mai multă încredere de-a lungul anilor, văzând beneficiile pentru copii în urma proiectelor și serviciilor pe care le-am oferit, dar legat de această anchetă care se face e la nivel de fiecare DGASPC și alt departament, nu colaborăm cu ei direct, este altă structură, așa că este decizia lor și iau în calcul mai multe lucruri.
În general, centrele până în 2020 ar fi trebuit închise și copiii ar fi trebuit să nu mai locuiască în centre de plasament, așa că desigur se bucură atunci când se creează o astfel de relație și copilul poate să locuiască într-o familie. Poate ar fi important de precizat că nu lucrați doar cu copii din centre de plasament, corect? Lucrăm cu copii din centre de plasament, din apartamente de tip familial, din căsuțe de tip familial, din centre în regim de urgență, din asistență maternală și plasament în câteva cazuri. Plasament la rude, la bunici, dar care nu mai locuiesc cu părinții lor, și mai lucrăm cu câteva centre de zi din țară, mai ales acolo unde numărul voluntarilor a fost suficient de mare încât să putem să îi ajutăm și pe ei, pentru că cea mai mare nevoie este, într-adevăr, în rândul copiilor instituționalizați, care sunt separați de familie sau abandonați. Aici suferința este mai mare. S-a resimțit mai greu în timpul pandemiei și mă refer aici nu doar la nevoia voastră de a vă adapta, ci și la, adică, mă rog, vorbeam mai devreme despre traininguri, dar mă întrebam dacă și la nivelul copiilor s-a simțit pandemia ca un factor suplimentar de anxietate, stres. Da, dar cumva copiii instituționalizați au trecut prin atât de multe lucruri până acum și prin atât de multe schimbări până acum, încât sunt destul de rezilienți și ce ne-a impresionat foarte tare este că ei anul trecut, când a fost perioada de restricții, a fost starea de urgență, dacă în mod normal copiii din familii mai ieșeau la, nu știu, în parc, la pădure, la magazin cu părinții lor, copiii din centre n-au ieșit timp de 3-4 luni din casă sau din apartamentul în care locuiesc. Și ne așteptam să aibă un impact devastator. Ce ne-a impresionat, în schimb, a fost că în acea perioadă și educatorii au fost izolați în centre timp de 2 săptămâni, erau 2 săptămâni alături de copii și nu se mai schimbau turele zilnic, așa cum se întâmplă în mod normal. Educatorii stau 2 săptămâni cu ei și apoi 2 săptămâni erau în izolare la ei acasă și copiii cumva, de unde era o frustrare maximă, nu putem să ieșim din casă, de ce nu putem să ieșim, au fost foarte empatici cu educatorii și s-a creat cumva, uite, dar și voi stați aici cu noi, și s-a creat cumva și o atmosferă de familie, pentru că n-au mai fost acele schimbări de ture, au stat împreună timp de 2 săptămâni și atmosfera a fost diferită. Iar cumva a fost liniște în momentul în care n-au mai fost aceste schimbări, pentru că au atât de mare nevoie de stabilitate. Povestește-ne, te rog frumos, cum incorporați voi feedback-ul și cum de-ați ajuns până la urmă ca o parte din voluntarii voștri să fie din cei pe care i-ați ajutat cândva? Că mie mi s-a părut fabulos cum ați reușit să duceți tot ciclul acesta. Voluntarii e clar că devin un model pentru copii, deși noi n-am reușit până acum să articulăm foarte clar o prezentare a voluntarului în rândul copiilor. Ei au înțeles de-a lungul anilor ce fac voluntarii și de ce fac voluntarii asta și de ce vor oamenii să-i ajute și ce bine e să ajuți. Și sunt mulți copii care vor să devină voluntari, vorbind cu voluntarii lor și le spun când cresc, când fac 18 ani, când fac 16 ani, vreau să mă înscriu voluntar la voi. Și avem câțiva tineri care s-au înscris la voluntariat și chiar o tânără, cred că merge de 3 ani, e voluntar de 3 ani în Mureș. Da. Felicitări. Dar ce înseamnă să ajung? Pentru că am ajuns aici, la cheia voastră de a gândi organizația, dacă e să mă iau după nume, desigur. Ce înseamnă să ajungă mari acești copii? Nu mai cer că dincolo de vârsta de la care pot face și la rândul lor voluntariat. Ne dorim să-i vedem niște adulți încrezători, independenți,
fericiți, împliniți, care știu să ia decizii și sunt responsabili de viitorul lor și pot să se adune încât să facă ce își doresc. Deci, practic, voi creați o nouă generație sau o bucată de generație nouă de cetățeni care poartă în ei genul ăsta de încredere. Mi se pare foarte tare. Un mecanism de schimbare sistemică prin popularea țării cu niște oameni care se gândesc un pic altfel la ce înseamnă rolul lor. Da, ai voștri, Eugen, simt cumva altfel implicarea în societate după ce trec prin experiența voastră, pentru că spuneai mai devreme, ok, mulți dintre ei vin din zona de arhitectură, să zicem, din zone apropiate ca formare profesională și așa mai departe. Îi schimbă și altfel experiența asta, pentru că și voi construiți comunități până la urmă și schimbați un pic mult nu doar despre skills. Vorbim de comunitățile locale pe de parte, dar și de comunitățile de noi profesioniști și foarte mulți dintre ei fac voluntariat pentru prima dată. Avem și noi, sigur, anul 1, anul 2, însă trăgând așa linie la ceea ce facem noi este de fapt ne gândim dacă chiar salvăm monumente sau de fapt construim o societate a voluntariatului, care e foarte important. Și ne dăm seama că acești voluntari, de fapt, circulă de la un proiect la altul și nu vin doar la ambulanță, sunt interesați și să planteze un copac, cum facem acum împreună cu alte organizații, merg să salveze poate și un câine sau se implică și pe partea socială cu bătrâni, deci ei simt nevoia asta de a pune umărul la reconstrucția acestei societăți și a țării, mai ales după Revoluție. Deci se simte asta. Mai ales că suntem susținuți și ceilalți probabil de foarte mulți oameni de afaceri români care dincolo de business-ul lor, vor chiar să pună umărul și simt această responsabilitate și o oportunitate în același fel. Deci, asta facem. Educăm și creăm voluntari. Voluntarul este un statut deja, poate chiar privilegiat în mintea noastră, sigur, nu mintea tuturor. E o ocupație dezirabilă, să spunem, pentru... Da, chiar unul dintre voluntarii noștri, la un moment dat, uitându-se așa la monument și în jur erau și alți oameni și voluntari, zice, mai uite, mulți oameni, puțini voluntari. Deci e dincolo de această umanitate, e voluntariatul și e foarte important ca ei, de fapt, să creăm o rețea între proiecte, pentru că, până la urmă, sustenabilitatea nu e vorba despre doar o direcție, ci să vedem să educăm acești tineri să vadă mai responsabil lumea în direcția acestei dezvoltări pe mecanisme, adică vorbim și de economie circulară. Noi la intervenții suntem foarte atenți să refolosim sticlele din care bem, general unde putem, folosim sticle de sticlă, unde nu se poate, prețurile sunt o problemă. Nu tăiem un copac decât chiar când este nevoie în jurul bisericii și... Zi povestea cu copacul și cu biserica. Da, sunt foarte multe povești asemănătoare. În jurul fiecărui monument sau a unor biserici, de fapt, există un copac care un tei sau un brad care are rol de paratrăznet în trecut și comunitățile încearcă să-l taie, că ori umbrește, ori cade pe biserică și noi încercăm să-i convingem. Iar la Lungșoara asta am pățit la un moment dat, era un tei atât de frumos, care era sănătos și la un moment dat văd că vin 5 oameni, fiecare cu drujba lui. Era o competiție, cine să taie, să taie acel tei și am zis stop, hai să vedem ce soluție găsim, pentru că avea și efecte pozitive, absorbea umiditatea din sol, de lângă biserică și am convins, am făcut un studiu, am venit cu un arborist, am rarefiat puțin coroana și n-a mai fost pericol necesar și acum oamenii sunt mândri că au un tei lângă. Deci facem și asta. Nu putem să ne uităm doar la arhitectură, ne uităm la toate celelalte aspecte. Da, acum o să te întreb așa, știi, ca de la ONG la ONG, nu că mi-aduce aminte de ceva, de vreo activitate, dar uneori oamenii se uită ciudat la tine când vii în câte o comunitate dintre asta și vii cu armată de voluntari mega entuziaști. Hai că mă gândesc la ce experiențe avem noi cu observatorii, da? Care ajung în comunități
nu numai rurale, și în urbanul mic, da, și în secții de votare din orașele mari, și toată lumea se uită la ei, dar ce căutați voi aici? Și primul sentiment e, aoleu, au venit ONG-știi și caută numai scandal, vor să oprească ceva sau vor să ne prindă cu ceva. Cum sunteți primiți de comunitățile locale? Ați avut genul ăsta de reacții? Sau dacă da, cum le-ați gestionat? Noi suntem privilegiați într-un fel pentru că nu există niciun interes politic în ceea ce facem. Nu e legată de voturi sau de alte lucruri, nici măcar de cine e primar. Lucrăm cu toate, să spunem, componentele unei comunități și toate grupurile din cadrul comunității. Și când vii să salvezi ceva, evident că vrei să faci bine, nu vrei să, sigur, nu are de unde să iasă acolo scandal. Este reticenți puțin privind interesul nostru. De ce interesează cineva să vină să facă un bine? Pentru că în mediul rural nu există noțiunea de voluntariat. Să lucrezi pe gratis e cea mai mare, cum să spun, rușine, de nici nu avem foarte mulți voluntari din mediul rural. Dar să știi că când plecăm după 2-3 săptămâni se lasă cu îmbrățișări și lacrimi și încep să vină și voluntarii din sat. Adică își dau seama, reușim într-o săptămână să-i conștientizăm că e biserica lor, că e podul lor, că e conacul lor, că e moara lor și încep să vadă cu alți ochi. De fapt, noi le schimbăm puțin paradigma de gândire. Asta facem. Se întreabă de 2 ori, oare de ce vin oamenii ăștia aici care au o școală, o facultate, își lasă joburile și vin din timpul lor să ne salveze nouă ceva. Înseamnă că acest lucru are la început? Ce le-ați spus oamenilor cu cele 5 drugi pe peteiul în fața bisericii? Pur și simplu le-am spus ce valoare are acel tei și ce rol are teiul pentru acea biserică. Și mai ales povestea. Și după aia am descoperit și cine, un strămoș care l-a plantat și ei sunt, cum să spun, încep să valorizeze sau să își dea seama de valoarea unei istorii locale pentru ei. Pentru că ei nu mai știu de ce să fie mândri. Comunismul ne-a distrus această mândrie locală și dacă întreb o comunitate, voi de ce sunteți mândri? Ce aveți special în sat? Nu știu ce să spună și oamenii au nevoie de asta, inconștient. Noi le spunem, uite, asta era un lucru foarte important pentru voi și pentru strămoșii vă și sigur că merită păstrat. Pentru că acolo sunt informații foarte valoroase, cum cioplești, cum tai, ce fel de esențe locale sau non-locale și care până la urmă duc la, să spunem, o ieftinire a acestui proces de construcție. Când iei materiale de acolo, e mult mai ieftin decât să te duci nu știu unde să le și mult mai, cum să spun, mult mai rezistente pe termen lung. Deci vorbim de sustenabilitate până la urmă. Ok. Dar asta mă duce la o întrebare pentru Ana, pentru că mă întrebam voi la ceva, știu, o bucată importantă din ceea ce Ashoka își propune să găsească în oameni este partea asta de inovație. Dacă ar fi, și sunt curioasă aici de o discuție în mai mulți, sunt curioasă, știi, ca în mimurile alea cu ce a văzut Ashoka inovativ la mine, să ne spui ce ați văzut inovativ la cele 2 intervenții, idei, și după aceea aș fi curioasă în același timp să auzi și de la voi ce vi s-a părut sau care credeți că e inovația voastră și dacă a existat vreun clash între ce zicea Ashoka și ce ziceam eu că fac. Exact, pentru că la mine, cel puțin că mi-am văzut prima oară profilul, eram la tine și acum ți minte cu exercițiul mușchiului civic care trebuie să fie făcut la fel ca pentru un maraton. Da, exact, mi s-a părut ciudat unghiul din care se uitau ei la noi și felul în care ne percepeam noi și sunt curioasă, măcar pe partea asta de inovație, unde e mai ușor să extragi esența. Ce ați văzut la ei? La Eugen i-am zis deja că i-am dat claim-ul de gardian al identității locale. E cum duci imaterialul, patrimoniul cultural și poveștile și strămoșii și legăturile și poate conflictele care au existat în unele localități și tot trecutul acela într-un spațiu fizic reprezentat îndeoseb printr-un monument care aduce comunitatea la oaltă și rezistă în timp.
Pentru că ne-am uitat și la asta, adică, ok, a venit Eugen, a stat 2 săptămâni, a plecat, ce se întâmplă acolo? Îi mai interesează pe oameni, adică sentimentul ăla de la becoming to belonging, de la-ți da seama de cine ești, de unde vii și pe urmă să și dai valoare în continuare spațiului respectiv și să întreții relațiile respective și când tu, ca factor catalizator, ai dispărut din comunitatea respectivă. Iar da, felul în care gătește toate ingredientele astea a fost foarte inovativ pentru noi și sper eu să aducă valoare nu numai României, ci și peste hotare, pentru că inima din alte zone decât cele urbane și cele urbane mari merită să bate și pentru trecutul nostru. Și îți mulțumesc frumos că ți-ai asumat poate involuntar acest rol și a crescut peste tine. Eugen, ce ți se părea că e inovativ? Sau vă gândeați la bucata asta de inovație în mod activ? Nu, să știi că toți cei care probabil suntem invitați aici nu ne dăm seama de ce facem. Exact. Adică știm cumva că facem bine și avem rezultate, dar nu ne uităm înapoi, nu ne uităm nici măcar stânga-dreapta, mergem înainte cu toate motoarele pornite la maxim și simți cumva că faci bine, dar nu știi ce, dar tu faci bine. Și atunci a fost bună această introspecție, să spunem așa, în care te detașezi puțin și te uiți la tine, la acest profil și zici, uite, parcă sunt alte chestii decât ce-ți imaginai tu, că ar fi inovativ. Eu, sigur, cred și în continuare că sunt câteva aspecte care, și vreau să ți le spun, care cred că sunt, care au făcut să meargă, de fapt, și sunt o rețetă a succesului. În primul rând că am importat acest model din medicină în patrimoniu. Adică luăm pacientul, ambulanța și cumva îl aducem până la ușa spitalului. Acolo în ambulanță oferim primul ajutor să reziste până când ajunge în spital, în blocul operator și urmează operația. Noi nu facem acea operație, aceea este restaurare. Deci întâi îl punem în siguranță ca să oferim acest răgaz să intre când avem toate, să spunem, condițiile de care vorbeam în video necesare, pentru că România nu are deocamdată condițiile și la nivelul Uniunii Europene am și spus de foarte mult acest lucru, nu avem nicio condiție să restaurăm, facem prost totul în restaurare, trebuie să... Deci respectați și regula cealaltă cu first do no harm, întâi să nu faci. Exact, și este un principiu, deci e primul principiu, minima intervenție, întâi să nu strici. Și asta încercăm să facem. În al doilea rând, rețeta noastră s-a bazat foarte mult în a da fiecăruia dintre cei 4 actori, vorbim de comunitate locală, de autoritate, de ONG și de specialiști, să contribuie cu ceea ce pot ei să contribuie. E o chestie foarte simplă, dar de foarte puține ori se face. Adică comunitatea ne oferă cazare și masă, nu-i costă nimic pentru că ei au casele acolo, pot oricând să gătească și chiar au mare plăcere, deci cheltuielile sunt minime. Primăria are niște bănuți, nu știe care e procedura pentru material, deci ei cumpără materiale și una foarte simplă și de multe ori folosim acest model de la primărie la primărie, când ne întreabă, am mai făcut vreo primărie? Da, sigur, uite cum s-a făcut, hai să facem și noi. Funcționează foarte bine acest model și, sigur, ONG-ul care are rol de mediere între cei 3 actori, specialiștii care vin cu know-how și de multe ori coordonează aceste workshop-uri pentru studenți. Și funcționează impecabil. E o rețetă în care am testat-o și funcționează absolut în toate cele 60 de intervenții pe care le-am avut până acum, fără excepție. E surprinzător că, într-adevăr, ziceai foarte bine, ce se întâmplă după. E o mare problemă și acum începem să ne uităm la tineri și la copii care vor moșteni acest monument, inclusiv problemele care vor apărea după 20 de ani și nu vrem să fim puși în situația în care să intervenim din nou, nu, dar nu e sustenabil și atunci vom începe și acest proiect. Mai avem puțin timp. Bine, la Iarina ce ai găsit inovativ? La Iarina a fost impresionant pentru noi toți și cumva și mai mult decât Iarina, empatia reală și legătura pe termen lung care se creează atât ca valoare pentru copii, cât și pentru voluntari. Faptul că nu e o relație de putere,
sau de service provider beneficiar, mă duc, am bifat, am dat 2 ore, putem Chiar să facem un niciodată în seara raport. asta nevoia să zic cuvântul beneficiar, ceea ce este... ai dreptate. Da, n-ai relația aia tranzacțională, știi, nu, sau oarecum făcută pe repede înainte de Crăciun sau de Paște sau la acele momente în care ne aducem aminte că trebuie să fim oameni buni și facem repede ceva. Care se duce în profunzime și cu gingășie și cu pregătirea necesară pe termen lung. Și nu în ultimul rând, ce reiau că a fost extraordinar de impresionant, dintr-o sferă poate a populației pe care nu mai credeam implicată sau nu credeam că poți să o mai miști cumva, că acolo nu se întâmplă nimic. Dar uite că unde crezi că nu se întâmplă nimic, se întâmplă aproape cel mai frumos lucru uman și legătură umană. Spune adevărul că dimineața la cafea, când eram obosită, ai început să mă lauzi pe Iarina și comunitățile din urbanul mic și din societăți post-industriale, Da, unde a că... ajuns. Și uite așa a venit cu o zâmbetă larg după aceea la întâlnirea noastră. Știi, suntem blocați cumva în ce vedem pe TV sau într-o anumită tipologie a ce percepem noi că e românul, dar când ajungi în românii Iarinei, ca și în românii lui Eugen, îți dă speranță. Adică, apropo de plecat, hai că mai suntem și unii care rămânem și punem umărul la treabă, poate să fie altfel. Iarina, te-ai gândit la... Te-ai gândit la ceva ce voi ați face inovativ sau pur și simplu la voi a fost vorba despre hai să vedem cum facem sau, nu știu, a venit din nevoie, pur și simplu, rapid, nu-mi dau seama. Am fost impresionată de ce a văzut Ashoka și de ce a văzut Ana ca realizare ajungem mari, pentru că noi avem o suferință acută în implicarea oamenilor în comunitățile mici, în ruralul mic, în urbanul mic, pardon, și ne dorim să implicăm tot mai mult și cumva aici ne-am uitat un pic în spate și am zis dar noi implicăm deja, adică am pornit, nu știu, în Râmnicu Sărat cu un voluntar la 60 de copii, acum sunt 7. Ok, nu sunt niște pași uriași. Dacă se uite cineva din Râmnicu Sărat. Le mulțumim și să se implice e mare nevoie acolo. Dar faptul că din om în om am ajuns la acești 7 voluntari și oameni care ziceau lasă să se ducă liceenii să facă voluntariat, ne bucurăm și suntem foarte mândri de ei. Și ne bucurăm că dau modelul mai departe și ei vorbesc între ei. Noi încercăm cu, nu știu, reclame sau știri la posturile locale, dar impactul cel mai mare este de la om la om. Ce a adus, ce mi se părea nouă și ce am considerat de la început că este cheia succesului în programul nostru, a fost că le-am dat oamenilor clar un orizont de timp pentru implicarea lor și ce să facă. Ei știu că merg 2 ore pe săptămână, sâmbătă, timp de, la început erau 3-4 luni, era vorba de un semestru școlar, să lucreze la matematică sau la română sau la ceva ce știu, engleză. Oamenilor le-a fost ușor să se înscrie așa. Și faptul că le-am oferit training inițial. Țin minte în primii ani că am avut un coordonator de voluntari de la o altă asociație care făcea voluntariat în centre de plasament. Zicea, eu am venit la voi aici, m-am înscris ca voluntar ca să înțeleg ce faceți voi, pentru că mie îmi pleacă voluntari. Și de ce pleacă voluntarii? Că, de fapt, nu le spunea nimeni cât mai ai de stat. Cât copiii, dacă îi întreb, și am avut cineva voluntară care a plecat după 2 săptămâni, a fost foarte obosită după 2 săptămâni. Zic, da, abia ai început. Și zice, da, eu am întrebat pe copii când vor să mai vin la ei. Și mi-au zis, și mâine să facem o prăjitură împreună și poi mâine să ne facem lecțiile și răspoi mâine să ne înveți să mergem pe bicicletă și între timp s-a mai dus și joi că le scrisese câte o poezie și a fost foarte frumos, dar pur și simplu prea mult copleșitor pentru ea. Apoi a revenit în program cu 2 ore pe săptămână, dar da, e important să știi să-ți dozezi energie. Și ce se așteaptă de la tine? Care sunt poveștile tale preferate? Poți împărtăși vreuna cu noi?
Și după aceea pe tine, Eugen, o să te întreb care sunt rețetele preferate de care își glumesc. Dar o să vreau un top 3 al monumentelor pe care le-ați avut în... Al comunităților, că monumentele... Bine, comunităților, fie. Iarina? Noi măcar una, spune. Noi ne bucurăm, tot să zic 3. Noi ne bucurăm de toate micile reușite ale voluntarilor, care pot să însemne că un copil a venit azi cu caietul, un copil care zicea nu mă interesează matematica sau țin minte că era o bușfeică zicea nu vreau să aud engleză, pur și simplu își punea mâinile la urechi dacă vorbeam în engleză cu ea și peste câteva luni îmi zice Iarina, să știi că eu acum știu toată engleza. Ea avea 16 ani. Îmi zic, când? Că a trecut foarte puțin timp, zice, și ce știi? Știu culorile. Pentru ea, doar faptul că deblocase și acum știa ceva, de acum putea să meargă mai departe. Și asta a fost cu voluntari care au ajutat-o prin joacă să învețe. Poveștile mele personale preferate sunt din tabere, pentru că acolo e interacțiunea mea frecventă cu copiii și se creează așa într-o săptămână, în 8 zile se creează o energie foarte frumoasă. Țin minte o fată care de 17 ani, care mi-a transmis la final de tabără un bilețel pe care scria: a fost prima săptămână din viața mea când m-am simțit liberă. Și îți dai seama că ei locuiesc într-un centru în care trebuie să te supui unor reguli și unor ierarhii și nu ești mereu tu. Țin minte o fată care, 9 ani, cred că avea, nu s-a jucat 5 zile, primele 5 zile nu s-a jucat din tabără și abia în a 6-a zi s-a jucat și noi nu înțelegeam de ce un copil nu se joacă și era pentru că avea atât de puțină încredere în ea încât credea că ea nu o să facă față jocului și în penultima zi a zis: azi mă joc cu voi fazan sau ce jucam noi. Și țin minte un băiat cu autism care a urcat prima oară la 12 ani într-un copac când a mers cu noi în tabără. Și era un lucru așa, toți copiii s-au urcat într-un copac până acum, dar el... da. Și a fost, se urcase cred că până la nivelul ăsta, dar pentru el fusese așa un obstacol și așa o limită mare depășită, am fost foarte mândri. Bine, iar m-am emoționat eu. Eugen? Top 3 vreau. Și eu ziceam de rețete că n-am mai colectat idei pentru weekendul ăsta. Glumesc. Dar, da, prin rețete mă gândesc mai degrabă la faptul că ai spus mai devreme un lucru care mi s-a părut extraordinar, că sunt comunități în care nu-și dau seama că ar avea ceva special și ajungi să găsești specialul ăla și liantul din comunitate în cele mai neobișnuite locuri sau lucruri, cum ar fi o rețetă de mâncare ce se găsește numai acolo. Care sunt comunitățile și intervențiile dintr-un top 3 sau 3 pe care vrei să le împărtășești cu noi în seara asta? Ok, pentru că deja a început să se facă foame, credeam. Da, și mie, de fapt. Am avut o intervenție din 2017 la Breb, în Marea Mureș, care între timp a devenit și un sat turistic. E locul ăla cu caselele absolut spectaculoase. Da. Ați făcut voi acolo ceva nebunii? Nu, dar să știi că noi suntem sprijiniți foarte puternic și, de fapt, cel mai mare susținător al ambulanței pentru moment este Alteția sa Regală Prințul de Wales și din cauza, sau mă rog, datorită lui s-a dezvoltat și acel sat pentru care are o casă, care a fost moștenită de o asociație pe care o patrona la un moment dat și s-a dezvoltat în jurul acestui nume, de fapt, satul ăsta e. Și acolo comunitatea moștenise cumva biserica de lemn. După câțiva n-au reușit să facă prea multe lucruri și le-am oferit ajutorul. De la a pune noi în siguranță un monument s-a ajuns la 40 de tineri și bătrâni meșteri din sat care au venit și au lucrat ei și noi ne uitam la ei. Serios? Da. Am mutat schela. Da, nu, modelul s-a perpetuat pentru că și comunitățile vorbesc între ele, primarul, preotul, la episcopie și în alte și la dansuri. Și la
Da, noi mai învățăm și dansuri tradiționale și sunt fascinați când reușim să prindem acolo un brâu din Banat sau o vârtă din Maramureș. Da, e fascinant și pentru voluntari. Și asta pe de-o parte comunității, iată că reușim să deblocăm, să decodificăm de fapt acele valori sociale și culturale și până la urmă a fost și așa o competiție între cei din sală care ne găzdeau, de ce mergem și dormim acolo, de ce nu la mine, de ce mâncați acolo și nu la mine, era așa. Da, deci pur și simplu au văzut niște tineri care vin pentru acel obiect în primul rând, iată, oferă o calitate extraordinară acestui demers și atunci au crezut în el și au zis, da, e biserica noastră, noi trebuie să facem și au făcut, sigur, aceste lucruri, dar mai avem și voluntari care sunt niște povești fabuloase. Unde ești la Maramureș, după aceea unde ne porți? În general, comunitățile din Sălaj sunt foarte deschise și țin foarte mult la să spunem, o construcție comună. Poate să fie orice, da. Comunități tradiționale, acolo, când ne cere ajutorul, deci ei se implică cu absolut orice. De la un lemn din pădure până la, cum am zis, mâncare, cazare, ne organizează și o petrecere, vin și ei, e fantastic ce se întâmplă în Sălaj și în comunitățile din Oltenia. Acolo e un fenomen. Și ele sunt coezive și te găzduiesc, adică atâta trebuie să nu stai, să nu dormi la ei. Da, în Velești am avut o experiență fantastică acolo, în care la fel avem o poză în care ei ridică grinda și noi ne uităm puțin așa. Da, e o plăcere enormă să vezi că la început nimeni n-a făcut din comunitatea respectivă, nu că nu credeau, dar nu aveți cine să-i mobilizeze și până la urmă ne bucurăm când unele comunități spun, bună, dar voi ce ați făcut? Că până la urmă n-ați făcut nimic. Venit, ați mâncat, și am o satisfacție enormă, pentru că le arată că ei, de fapt, ei era la ei și noi doar am pus picătura în care am umplut paharul. Asta e de fapt cea mai mare bucurie și sigur că îndrumăm și ținem cumva să nu meargă strângă dreapta pe calitate. Bine, și totuși o rețetă bună. Măi, uite, la noi în Transilvania, la Apoș am avut o intervenție acolo și acolo e o mâncare, n-am auzit niciodată de părpățel. Cum? Părpățel. Părpățel. Da, se numea înainte mâncarea săracului, așa era vorba. Okay. Adică de pe fundul borcanului de jumet, ce mai rămâne finiturile de carne, alea se iau, se amestecă cu mămăligă, se face așa un terci, se fierbe și se mănâncă. Da, am învățat și noi lucrul noi, să fierbe pe opic. Interesant. Mai ales pentru cei vegetariani. Vegani. Da, pentru că ne apropiem de final. Aș vrea să vă, mă rog, acum nu să vă pun chiar la lucru, dar aș fi curioasă, pentru că veți povesti mai devreme, Eugen, de Sălaj, să luăm ca un exemplu. Noi când am început caravana civică prin țară, primul loc în care ne-am dus a fost la Zalău și am fost super uimiți de cât de implicați erau oamenii ăia și cum tinerii din Zalău s-au apucat să-și facă un hub pentru tineret, pentru că nu exista niciunul. Câțiva elevi cu profa lor. La voi cum e în județul Sălaj sau în Zalău? Suntem. Nu sunteți? Dar okay. Poate ar trebui să fim. N-am avut înscrieri până acum. Dar poate nu a ajuns mesajul. Sper că ne auziți. Dincolo de, gândul ăsta că recunoști niște locuri în care, așa cum spuneam mai devreme, de fapt simți că oamenii, odată ce au prins gustul voluntariatului, ajung să vrea să facă și altele sau să-și dorească să se implice și în altfel. Vreau să vă întreb așa de final, dacă ar fi să vă gândiți la cum arată cetățeanul român care simte că poate schimba ceva în țara lui, pentru că amândoi lucrați cu oameni care măcar, dacă nu în țară, poate în sat sau poate în comunitatea lui. Vreau să vă întreb, cum arată omul acela din poveștile și profilul omului care vine spre organizațiile voastre? Cum arată românul ăla? Eu cred că e un om extrem de motivat. Ok. Și nu vorbesc numai de tineri. Am avut și pensionari care au zis, n-am făcut în viața mea n-am făcut ceva pentru țara asta. Simt că acum e momentul.
și au venit și, sigur, nu se urcă pe acoperiș unde e puțin mai greu și trebuie, dar la cărat și în drilă, l-a făcut curat în pod, absolut fiecare care, de fapt, asta îi mobilizează, vor să facă ceva pentru țara asta și pentru comunitate. E o dorință. Cumva, nu știu dacă e explicată prin faptul că a crescut voluntariatul sau îi zăcea în ei de multă vreme și acum brusc li se oferă șansa respectivă. Asta facem, oferim o șansă celor care de mult își doresc să facă ceva. Și cu cât suntem mai mulți, sigur că în câțiva ani se va coagula așa o masă de voluntari. Noi în Europa suntem foarte cunoscuți, deci în țară mai puțin, nu noi ca organizație, ci organizațiile pe patrimoniu din România sunt, dincolo de faptul că câștigăm aproape an de an premii, mai multe organizații diferite. S-a creat să știe că în România societatea civilă apreciază foarte mult patrimoniul, este pe de parte și datorită Mișcării Roșia Montană, când au ieșit pe străzi, și chiar și cei care se preocupau de mediu au rezonat cu ideea de patrimoniu și iată că avem un și chiar ăștia care suntem cu anticorupăciunea, cred că toată lumea, patrimoniul a reușit într-adevăr să strângă atunci o gamă foarte largă de... Și iată că inclusiv partide politice care au plecat de la ideea de patrimoniu. Da. Dar rețin de aici că și că voluntarul vostru, omul care se implică, arată foarte divers. Nu este un hipster, un antreprenor care are foarte mult timp la dispoziție și atunci a decis să mai facă și ăștia voluntari. Sunt oameni foarte activi, care au foarte mult de lucru, care spun și fac concediu. Vin și o dată pe an vin și fac o săptămână concediu la ambulanță, un concediu activ. Excelent, ok. Mai ales IT-știi. Deci. Iarina, asta, încercam să-l vizualizez și are între 16 și, nu știu, 70 de ani. Și asta e foarte mișto, că de fapt despre asta cred că vorbim cu toții, despre capacitatea oricui de a face un pic de mai bine. Da, sunt oameni care au, nu știu, vor să ajute, fie au mai ajutat în liceu, în trecut, fie au mers cu compania lor de Crăciun sau cu prietenii într-un centru de plasament, au văzut că acolo copiii, ok, s-au bucurat de cadouri, dar îi luau în brațe și și-ar fi dorit să îi mai țină aproape un pic. Și exact ce zicea și Eugen, practic ajunge mare a dat oportunitatea să se implice. În sfârșit aveau cum, se gândeau, s-au mai gândit la acei copii și nu mai știau cum să-i ajut. Și uite, poți să dăruiești 3 ore pe săptămână. Dar da, sunt oameni care pur și simplu vor să facă ceva bun și cred că și mesajul îi prinde cumva, pentru că dăruiește ce știi, învață-i ce știi tu. Dacă tu știi să faci origami, poți să faci asta. Dacă știi matematică, dacă știi chimie, poți să vii să-i ajuți. Și fiecare are ce să dăruiască. Și un mesaj care a rezonat cu ei. Ok. Deci, oamenii care sunt dispuși să facă ceva ca să aducă un pic de bine în comunitate sunt din ce în ce mai diversi și mai mulți. Și există. Și există? Deja, adică cred că dacă e ce mi-au eu în seara asta din conversație, că suntem mai mulți dintre noi decât poate cele mai puternice voci, care credem cu tărie în a face bine pentru mai mulți din jurul nostru și că credem că e în puterea noastră. Și că se poate și că mai ales în perioade de genul ăsta e bine să ne aducem aminte că există și lucruri, nu ca să o dăm numai pe lucruri pozitive și așa, dar chiar cred că e important să ne dăm cumva seama că indiferent de ce se întâmplă în jurul nostru, mai contează și ce ne hotărâm noi să facem în unele comunități. Că acum nu o să plecăm chiar toți din țara asta, nu? Dimpotrivă. Da, aici. Ana, pasez la tine încheierea și... La mulți ani, Eugen! Felicitări, Iarina! Și să le mulțumim celor care ne-au urmărit și s-au uitat la noi și celor care ne-au ajutat de pe aici și ne-au șușuit și ne-au făcut să avem mai multe sau mai puține emoții și nominalizați-ne următorul fellow, următoarea Ashoka Fellow e în puterea noastră și aș vrea să cred că e rezultatul eforturilor tuturor de a-i găsi și de a-i susține. Așa că ne găsiți pe adresa redacției și ne revedem curând.
O seară frumoasă!